M-am născut strangulată de umbilicul matern în jurul gâtului. Mare, m-am sufocat de propria carne a degetelor ascuțite. Mică, am cerut iubire de la mama, iar ea mi-a întors spatele. Mare, am crezut mult timp că asta e definiția iubirii și am eșuat. Mică, am văzut cum pământul se cutremură sub râsul tatei. Mare, am înțeles că tata nu poate fi altceva decât miezul pământului. Mică, am vrut să fiu slabă și să am părul lung când o să fiu mare. Am ajuns într-atât de frumoasă la suflet că se revarsă peste părul veșnic tăiat și nici măcar nu mai contează cum arăt. Poezia mea nu e cuvânt frumos și rimă. Poezia mea e trăire, apoi durere, apoi cerneală, apoi tastatură, apoi agonie, apoi plăcere și în sfârșit vindecare. Stigmatul iubirilor debile îl port în crăpăturile tălpilor în timp ce îmi întreb spatele și îmi ridic capul la soare. Mică sau mare, Lenuța sau Elena, 7 sau 27 chilari sau chilari. În spate întors nu mă definește, iar pământul se crapă sub tălpile mele sfințite cu bătături. Nu există pe lumea asta om mai fericit ca mine.